dispoziție alături de cei mai talentați copii ai Moldovei. Vă vor urca și colinda astfel încât să se facă auziți până și de Moș Crăciun. Ca acesta să se trăbească, să ajungă primul în țara noastră. Iar dacă îl vor zări prin preajmă, cu siguranță îl vor lua și la dans. De cântec, joc și voie bună, nu scapă nimeni în această seară. Vine Moș Crăciun! Să așteptăm cu bucurie, ale de colinde, milos de cetia și mozonaci, cu sărbătoare suflet și cu oameni dragi. Să fie de vis, să fie frumos, ca paradis. Spectacolul O Poveste de Crăciun continuă. A, asta o poziți față și criție. E o seară minunată și în văzduc se strecoară bucuria culonată de dragoste. Atmosfera aceasta ne pătrunde în suflet și devenim ostatici ai visului tăierii de iarnă. Și cum ar putea fi altfel când vorbesc prin cânte suflete inocente de copii, când fericirea lor se citește printre rânduri, iar ochii lor sunt de ajuns cât să lumineze întreg pământul. Vă invit și în continuare să împletim magia Crăciunului cu puritate copilărie, creând împreună cea mai frumoasă poveste de Crăciun. Este? Deci? Ok. 14, dragii mei, dacă am așa finală, este cu cei mai buni. Dragii mei, iată că am ajuns la finalul spectacolului O Poveste de Crăciun 2020, ediția junior, cu cei mai frumoși și talentați copii ai țării noastre.